improvizație se numește freeze, din engleză, a îngheța, și o să am nevoie de Daria și de Ioan. Și va explica cine? Ioana Grosu. Ioan. Deci este un joc de improvizație pe o temă dragă. O locație. Și la un moment dat trebuie să înghețăm, spune... Spune eu, freeze, exact. Și acela din cât va veni, două va pleca și celălalt două va trebui să spune. Ok, stabilit, va propune improvizația Daria și ea va pleca prima. Ca să știm pentru ceilalți, atunci când îi luăm locul, îi vom lua locul Dariei. Bun. O locație pentru a construi o scenă de improvizație. Da, nu. Nu. La stație de metro. Nu. La aeroport. Nu. La grădina. Nu. La uite. Ba, nu, aici a fost bună. La grădina zoologică. Atenție! Atenție! Te gândești puțin. 2, 3 și... Ioana, ia uite ce zebră frumoasă! E superbă! Nu știu ce să vedem mai departe. Uite și are chiar Ioana cătata, adică cu tine, ca zebra. Nu știu, mi-a dat să mă mână cu care e o zebră. Da, o zebră sau un cal. Poate n-am mai un cățel. Scutează, e o zebră! Vrei să mergem să vedem un spandac? Un spandac? Freeze! În locul Dariei, îmi acord, Daria va veni. Cine se oferă? Flavia? Mădălina? Hai, da. Bun. Mădălina va schimba locația și va trebui să justifice poziția în care este acum. 2, 3 și... Hai, că este de la distrare. Nu, dar n-am făcut nimic! Păi de unde să știu eu? Nu, femeia aia scrie pe fruntea ta. Am furat. Nu! Și pe asta ar fi închisă. Păi de unde să știu eu? Și te că care decide. Nu vreau! Păi de ce mă duci tu? Te duc eu. Păi femeia aia zice că i-am furat geanta, nu i-am furat-o. Are geanta în mână? Nu! Unde? Nu e la mână, nu? Hai! În locul Ioanei se va duce... Bocul, te duci tu? Ioan, hai! Nu știu ce. Atenție! 5, 4, 3, 2, 1 și... Domnule președinte,